Astăzi este, bună, astăzi este a doua filmare din Ștefan Găbinu. Hai. Mai de aproape, mă. Așa arăt eu. Trebuie să vedeți ce haină nouă mi-a luat. YouTube. Pe care trebuie să apăs. Pe ăsta. Ah! N-avem nicio comandă. Stai să fac ceva, nu vă uitați. După o pauză. Stai. Pac. Oh, stai. Ce-am fac? Săbii. GG. Vreau și o boci băgulă ăla. Wow. What? What? Dar ce? Știu ce vrea să scrie. GG. Datez în garaj. Datez în garaj. Datez pe stradă.